Salutare, dragilor! Bun găsit pe canalul Gridran la un nou episod minunat de Project Castaway. În episodul precedent am reușit să ajungem pe cea de-a doua insulă. Momentan avem și vederea că de insula principală de unde aterizasem. Undeva pe acolo cred că este și avionul nostru sufundat prin apă. Asta este stabilirea noastră pe insula cealaltă. Avem și o plută din două bucăți formată aici. Avem și vele, avem și cârmă pentru ea. Și ne-am apucat să strângem bușteni pentru că am vrea să ne construim practic un mijloc de cățărare. Din ceea ce am văzut, există, avem aici o opțiune interesantă și anume Stone Hammer, care este în oarecare fază incipientă de construcție, dar ne permite folosirea acestor platforme care, combinate cu acest tip de scări care pot fi plasate pe platforme, cred că ne-ar permite să ajungem acolo în vârf. Deci hai să începem să facem asta. Acum, înainte de toate, aș vrea să mă ocup de dragonul ăsta. Pentru că nu prea avem căniță. Și nu vreau să folosesc banane. Mai am doar 8 banane. Sunt sursa mea principală de hrană de față, dar nu e de bună să le lăsăm doar pe acestea. De pe urmare, să văd dacă pot să fac ceva cu niște bandaje, ceva. Mai dau drumul la un bandaj. Vreau să mai eliberez aici un loc. Așa, văd că am făcut bandaj. Mi-a rămas unul acolo. O ferigă am pe aici pe undeva. Nu, dar asta că am impresia că putem să găsim o ferigă din asta. Sau, cred eu că era pe aici pe undeva. Dacă nu, hai să mai dăm jos un palmier. Vreau să ne facem niște bandaje pentru că ne-am și ars. Deși nu se vede pe brațele noastre, dacă vi le arăt. Cred că vi le-am arătat parcă brațele. Nu arată prea bine. Hai să vedem dacă ce ferige am găsit pe aici. Și nu cade cocos. Ok. Așa. Ok, avem ferici, putem să ne facem acum bandaje speciale. Am luat nuca de cocos. Am luat și bandajul ăsta și ok, am lăsat pe jos niște clovi și niște ferici de genul ăsta. Trebuie să gătim carnea, până nu se stinge focul, dar trebuie să stau după ea să o păzesc, că dacă nu o se arde și își pierde din toată valoarea nutrițională. Facem niște vită Kobe. Ok. Sau aghiu, nu? Care este preferința voastră? Dacă ați mâncat vreuna dintre ele, scrieți-mi și mie acolo un coment. Ok. Bun. O bucată. Două. Și înainte să mănânc pe a treia, o să mai stau o vreme să mă gândesc. Acum o să încarc buștenii cât mai aproape de locul în care teoretic o să am nevoie să lucrez acolo. Da, cred că merge să-l bagi pe al treilea. Mi-aș clop ăla de pe jos. Așa. Da, era vreo cale oare din some clean water, oare de sete. Raft bases. Crafted base. Mă întreb dacă putem să facem o chestie acum. Am așa o idee. Ia. Trebuie să o pui doar pe apă sau ce? Clean water. Păi n-avem clean water, avem doar nucă de cocos. Merge? Trebuie să înceapă ploaia în curând. Sau mă aștept să înceapă ploaia. Vreau să văd dacă pot să fac un fel de suport de cărat al buștenilor. A, m-am ars pe... Uitați-vă puțin ce provoacă la brațe. Dar oare pot să le văd pe brațe? Efectiv ar să... Oh my god, ce am pățit la brațul drept, stâng. Oh my god, arțuri solare. Deci da, unde mi-e bandajul?
Ah, gata, s-a calmat arsura. Bun. Deci, pot să fac, nu tire, ci din ăsta. Pare că nu pot să-l pun aici. O să-l pui direct pe apă sau nu știu care e treaba. Da. Da, pe aparent nu pot să-l folosesc ca să car buștenii. Era o idee. Și pare că stă să plouă. N-a durat mult și deja a început să dea ca lumea cu ploaia. Într-un fel e bine că o să facem rost de apă proaspătă, pentru că vedeți că nu stăm foarte bine cu apa. Ok, mi-am cărat buștenii aici, o să vreau să mai încar încă pe atâția. De pe urmare m-a pus să tai copaci aici. De zor. Deci urați-mi noroc la tăiat copacii. Suntem la 50% cu energia, deci... Cade! 1, 2... Așa, am luat și ferigile astea. Am și o nucă de cocos. Vreau să văd dacă am o gură de apă aici. 2,41 litri de apă. Păi deja mi-a făcut full-ul. Asta e mișto că... Acum eu alerg cu guștenii în mână, dar în esență chestia asta cu guștenii în mână consumă și mai mult din energia mea. Dar asta e, cât sunt tânăr, dau și eu cât pot aici la palmieri. Uite ce energie are. E hidratat, e vitaminizat, e de toate încă. Așa. Nu știu unde mi-a căzut nuca de cocos, dar în rest totul e ok. Un small stick. Încă o perigă pe acolo. Aveam și eu nucă de cocos și că pe aici undeva, dar nu mai găsesc. Și, mă, normal, ar trebui să sară în ochii astea, că sunt mici și rotunde. Small buds, nu. Nu mai văd, am pierdut-o. Piatră, am găsit o piatră. E bună piatra asta. Punem ferigile acolo. Piatra, dacă nu trebuie, punem aici mai în față. Hai, încă unul. Hai cu copacii cu tot. Ia unde pică. Așa, a picat peste casa mea. Mă, cel puțin de data asta mi-am văzut nuca de cocos. Drept urmare, dacă o... Uite, pare că aș fi luat o nucă de cocos, iau și o banană. Ok. Suntem... și mai am aici un buștean. Nu. Yucca 3. Ok, am găsit și un Yucca 3. Aloe vera eu vreau să caut acum. Bine, hai, următorul palmier. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ok, 2 bușteni. Deci am cu un băț mic. Hai să vedem ce am mai picat aici. Unde a picat, mă, ăsta de-l dădui jos, că nu mai vedem rezultatul. Avem impresia că mi-a picat... uite bușteanul. Pe acolo trebuie să fie... Uite, găsi și o piatră aici. Un pic mascat, așa.
Nu văd bucățile de ferigă. Ce avem noi aici? Lemongrass? Dar ce putem să facem oare cu acest lemongrass? Refreshing scent. Poate gătim cu ele oare sau ce? Interesant. Nu văd bucățile de ferigă de la arbustul ăsta care a picat mai devreme. Drept urmare nu mai văd nici nu, cu resturile. Hai următorul. Așa e când... Ia. Multe frunze din astea, frate, peste tot. Stai că dau jos și frunzele astea ca să mai scap de ele. Că nu vede nimica de ele. Așa. Bun, bușteanul l-am pus acolo. Stai, că scăpăm și de ferigile astea și de tot și gata. Așa, acum ne vedem și noi nucile de cocos, dacă avem, că am găsit un băț pe aici. Nucă de cocos, nu știu dacă mai merg. Mai ia una. Bun, următorul copac, hai. După aia merg acum să-i număr. Am tăiat deja vreo... Nu știu, vreo 10-11, cred că mai mult de 10-11. Uite, mi-am găsit și o nucă de cocos. Așa. Mă așteptam să fie măcar două bucăți acolo, dar probabil ori fi fost cam tineri aia care i-am dat jos. Asta pare mai bătrân un pic, deci probabil ne vin și nouă vreo trei bucăți, dacă am noroc. Hai, unde sunt restul de bucăți? Nu văd de fericile astea nimica. Uite, mi-am găsit măcar nuca de cocos. Deci două bucăți doar. Mă, hai să vedem câte am strâns. Două bucăți. Încă două avem, patru. Hai să vedem aici cât ne ajunge chestia asta. E și un pescăruș acolo, dar nu m-aș chinui să încerc să-l vânesc pe timp de ploaie. Deci avem până acum aici 6, că 2, 8. Cu energia suntem la cam o treime din cât mai avem. 10 bușteni. Mamă, câți bușteni am cărat, nu vine să cred. 12. Ce ziceți, ne ajung buștenii ăștia 12? Eu zic că ne trebuie mai mult de atâta. Uitați-vă până... Zici că trebuie să urc până în cer. Am pierdut numărătoarea. Sunt 12 sau 14? Mamă, câți avem acolo, unul peste altul. Așa, și încă setul ăsta la altul. Ia, mai am pe aici? Da, mai am. Hai că alerg cu buștenii spinare, deja zice că este obosit. Mă, cred că nu e rău să ne culcăm, da. Hai să-i duc și pe ăștia ultimii doi acolo. Dăm un save. Dacă e obosit, mai am încă doi aici. Deci hai să alea repede cu ăștia. Dacă e obosit, își termină stamina mult mai repede, ceea ce este destul de rău pentru mine. Și nu reușește să finalizeze nimica. Trebuia să facă și eu o metodă mai moșurică de cărat buștenii. Mamă, ne facem palat cu câți buștene am tăiat. Am tăiat jumătate de insulă. Sper că mi-ajung palmierii care i-am aici ca să fac ăla. Dacă nu mă mai duci pe insula, ei lapte și vin cu ei pe plută.
Ok, hai cu somn. Mă, eu zic să băgăm liniștiți 8 ore de somn. Dăm un save. Că n-ai ce să faci cu băiatul ăsta dacă nu doarme 8 ore de somn. Și a făcut, uite, opa. Păi cap, stai că la sănătatea mentală deja e gata. Îi mai lăsăm 2 ore. Low on vitamins, diversify your diet. Gata, ne-am trezit și noi. Pare că tot cam plouă și așa. Primul lucru, bem apă. Așa începeți dimineața. Beți o gură de apă. După aia la muncă. Am găsit o piatră. E cam în continuare destul de întunecat cerul pe aici. Deci aici aveam 2-4, aici nu mai știu ce am, vreo 16. Hai să văd unde-i duc. Înainte să fac mari manevre, eu cred că o să încerc să construiesc de aici, de la bază. Nu m-aș prea strofoca să fac alte combinații, că s-ar putea să nu avem o structură stabilă. Și atunci... Hai să vedem ce variante avem de construit. Zice low on vitamins. Stai că rezolvăm și cu vitaminele. Oare mă lasă să lipesc una de ea? Că poate nu o strică. Și primul lucru, ok, după ce îi dăm drumul, ne-ar trebui scări. Ia. Uite, așa aș face scările. Nu știu dacă e de bună ce am făcut eu acum. Am, oare mai am cum să... nu e de bună ce am făcut, am făcut o prostie. Hai că m-am luat clădirea. Wow, e bine că pot să o anulez. Că aveam o temere că nu pot să fac asta. Deci, așa. Și acum am realizat următorul lucru. Dacă vreau să fac scări. Și vreau să fac scări. Aș vrea să le pun așa. Așa e mai bine. Oricum trebuie 2 bușteni pentru asta. Hai să vedem cum muncim la clădirea asta. Bun, acum hai să vedem cum continuăm de aici. Și care sunt opțiunile de construcție. În mod sigur, cred că trebuie să începem să folosim și platforma ăla. Acum, dacă pun aici platformă, mă cam autoblochez. Dar, ce-ar fi dacă facem următoarea schemă noi. Facem o platformă laterală cu scări și după aia reîntărim, nu știu dacă așa. După aceea aș fi încercat să fac o platformă deasupra la asta, dacă m-ar fi lăsat jocul. Nu știu dacă mă lasă să... Trebuie să fie susținută de ceva. Da, dacă pun acolo o platformă, mie că nu o să mă lase să fac ce vreau. Și ar însemna să mai pun una aici. Nu prea îmi convine acum. Aici să fie cam greu să nimerim între aia. Anyway, hai să facem până aici. Oricum putem să anulăm oricând clădirea. Dar hai să încercăm să construim în felul ăsta. Îmi trebuie vreo
1, 2, până acum am folosit deja 2 bușteni. Mai mă duc încă 2. Așa, până acum e bine, mai trebuie un buștean acolo și cred că pot să mă duc încă 2 în brațe ca să... Stai așa, că înainte de asta mai băgăm o banană, că nu cât de copuț. Deci, deja suntem la 6 bușteni cu clădirea noastră. Deci, până o să ajungă la cercul asta, o să cam muncesc, să știți. Dar, o să lăsăm aici. Asta e chestia acum, că, în mod normal, aș vrea să construiesc peste asta. Cea mai simplă variantă de a construi acolo ar fi acum, dacă am pune aici. Problema e că mi-e tare teamă că dacă îl pun aici, e cam blochez. Modul de a sări din partea aia încoace. Era mai simplu să fac scările alea invers, dar cred că mai simplu este să nu facem vreo prostioară. Mai punem aici încă una. A, nu mă lasă să o pun. Nu e bine. Nu e bine. Zice că nu mă lasă să construiesc peste asta. Atunci asta e așa că nu îmi place. Dacă e așa... Trebuie să mă gândesc cum o fac pe asta. Poate așa. Și apoi să mai punem încă una deasupra, oare? Ia. Apare, nu mă lasă nici așa. Oh, nu-mi place atunci. Stai că asta mă obligă să mai fac încă o platformă, să vezi. Dar oare unde o să o facem platforma aia? Am o idee. Ce ar fi dacă o facem aici? Așa, și facem rândul de scări aici. Cred că așa e mai bine. Ia. Acum nu știu nici eu unde pot să pasez ăsta. Că m-am cărat cu el până aici. Și... Tocmai ce mi-a părut acolo să pun ăsta, dar nu mai mi-apare acum. Hai cu eu așa. Hai mă, dăm și mie voie să o fac. Clădirea. Ah, uite că e un unghi bun acolo. Deci, asta e un pic funny. A trebuit să sar un pic ca să pot să-l pun. Bun, deci am folosit 6 bușteni. Din entuziasmul nostru am țopăit un pic pe acolo, mai consumat niște energie. Low temperature, try warming yourself. M-am dus să mă culc, dacă e așa. Mamă, dar ce-i cu frigul ăsta? Mă bag aici un pic. Mai pornesc un foc. Așa. Nu știu unde vedem cât de înfrigurați, neînfrigurați suntem. Ne-am încălzit? Nu știu, se cheamă că ne-am încălzit? Că te-ai încălzit? Pare că ne-am încălzit. Dar observ altceva. Că deja cu hrana suntem la 50% din performanță. Ceea ce nu e bine.
Hai să vedem cât mai rezistăm așa. Bun. Deci am luat puștenii. Acum o să încerc să nu țopăi mai mult decât trebuie pe aici. Că oricum la... Când trebuie să sărim, folosim stamina. Ah, trebuie să sari să te uiți în jos cumva. Gata. Oh my god, zici că mi-a rupt picioarele. Sau nu știu ce se întâmplă. Ok, cumva am reușit să sărim acolo. Bun, până aici am ajuns. Pare că ar fi mai fi fost aici o stâncă, nu știu dacă ne-am fi putut țărea până acolo. Dar în mod sigur ar fi fost dificil de construit peste chestia asta. Da, zice că ne-ar fi lăsat, dar eu nu m-aș mai complica. Că sunt și greu de anulat tădile astea și jocul încă este în beta. Bun. Deci, până aici tot ok. Acum, hai să vedem cum facem mai departe. Sincer, aș face... aici. Una. Aici platformă. Și acum să vedem în ce direcție facem scările. Cred că o să tot ne trească să ne învârtim aici în jurul. Dacă le fac în partea aia, am văzut că am limitare de construcție, deci ar trebui să mi le fac cumva înapoi. Drept urmare, o să alegem așa. Acum, hai să vedem cum trigăruim construcția. Să ne lasă să construim. Așa, pare că de aici se ne lasă, dar nu e unghiul prea bun. Ah, aici, deci aici trebuie să vin cu 3 bușteni. Momentan pare că am făcut o construcție de 8, ne și scrie 8 bușteni, 11, bun. Lone vitamins, ce mai încercăm? Ne-am mai făcut un pic de mâncărică, după cum ați văzut. Fiecare salt consumă stamina, mai ales cu 2 bușteni în spinare. Iar zice că ne-a luat frigul. Ok, mai trebuie 1. O să vin cu 2 și să încerc să fac continuarea. Dar m-aș duce iar un pic la căldurică, având în vedere situația. Nu știu dacă să-l culcăm, că e cu energia pe la 50%. Și am fost foarte productiv, deși plouă de rupe. Trebuie să mai bem o gură de apă dacă vrem, oricum e plin asta. Ah. L-am luat. Mamă, ce vânător de săvârșit am fost. L-am luat pe ăsta din aer. Gata, mă, am făcut și rost de mâncare, că tocmai ce ziceam că nu avem mâncare și nu vreau să mai robăr inventarul full. Cu ce e full, mă, nene? Așa. Ia cărnița. Bun, hai să gătim cărnița asta, între timp ne și încălzim la foc aici. Pac. Pac. Așa, mai punem un băț, dăm drum la foc. A plouat de-a rupt acum, bine că am avut noi spăl la construcție, că rest e făcut special să mor de frig aici. Totul. Ah, ok, deci avem cărniță, perfect. Hai să facă și asta. O și mâncăm. Gata, nene, am și încălzit.
Excelent. Hai la treabă. Hai la treabă că... Nu știm cât mai ține vremea asta bună. Și... Nu mai țin buștenii ăștia. Hai că alergai până aici și acum mă istovesc încercând să urc cu buștenii spinare. Zici că aproape s-a sfârșit băiatul nostru. Uitați-vă că nu e în stare să urce cu el mai sus. Ah. Iată, două salturi și aia fu. Mama a reușit să pun bușteanul ăsta din, cu doi bușteni spinare. E, acum, hai să vedeți. Hai să vedeți până unde ne-am urcat, că suntem la cer aproape. Mamă, uitați-vă ce, ce super înălțime e aici. Lone Vitals. Eu cred că mai dau o nucă de cocos, că de asta mai găsim. Ok, și food deja mâncare la maxim. Cum procedăm acum? Sincer, aș vrea să văd dacă pot să construiesc. Unul exact aici l-aș pune. Ca sub platformă de suport. Ca după aia să facem unul în față și să mai rotim cu o dată înapoi. Așa, fratele meu. Asta este ideea. Cum îl păcălim să și construim chestia asta? Nu știu, încă. Că mă aștept să, să nu-i convină diverse. Mă duc mai jos? Hai să vedem dacă pot să mă duc mai jos. Dacă îi convine, nu-i convine. Ah, acum îi place. Ia. Gata, am reușit să pun. 12 buștene avem deja, mai trebuie 2. Deci am reușit cumva să-l păcălesc acolo. Sau așa funcționează jocul. De zici că trebuie să-l păcălești ca să construiești. Așa. Mergem cu ei încet, după aia doar la salturi băgăm. Cum ar veni așa de sus sprint. Poate că a venit și soarele, mă. La 4 după amiaza. Ia. Am pus buștenii. Ia, ce-am făcut? Hai să vedem. Mamă, ce e aici? Dacă trebuie să sar cu buștenii prin aia. Uite, mă, că suntem la înălțimea care vedem și pescărușii. Wow! Oare pot să sar aici? Încă nu. Mai trebuie ceva. Dar am impresia că... Ia stai să vedem. Dacă mai pun un zid. Ah, nu acolo trebuie. Cred că e făcut cu o prostioară. Și nu știu cum o anulez pe asta acum. N-aș vrea să fac așa. Ia stai că a apărut opțiunea de... Nu știu ce am făcut, dar... Ah. O anulai, gata. Deci unghiurile de construcție și anularele la construcție sunt total dubioase. Nu știu dacă ați văzut, a trebuit să sar să mă uit în jos din unghiul ăla. Și mi-a anulat. Aici vreau să punem ăla, de fapt. Facem o platformă. Și încerc să sar acolo. Dacă nu reușesc, cel mai rău caz mor. Deci pot să dau și un save. Oricum zice că suntem obosiți, deci hai să dormim. Dar nu înainte să pun și alții două bucăți. Deja cred că am ajuns la... am 16 deja puși acolo. E bine că am tăiat de rupt Lone Vitamins. Ziua... Am început cu dreptul, deci când eram în plină putere și energie am tăiat până n-am mai putut. Acum văd că nu mai suntem în stare să sărim cu doi bușteni în spinare. Mai face și un pic de stamina. Se duce și mai repede stamina când este epuizat, cum e acum. Nu poate să sară, efectiv i-am dat space și a zis că nu poate să sară. Ia să las unul jos. Nu poate să sară nici cu ăsta.
my god. Da, aici... Oh my god, nu pot să sară. Bă, hai că mă duc și mă culc și gata. Am prea buștinii până aici, mă duc să mă culc și gata. Oricum, zice că e low în de toate. Hai să-l și culc pe băiatul meu. Da. Eu nu trageam cu arcul, doar vreau să văd cum arată. Porumbei ăștia, porumbei. Pescărușii ăștia destul de șmecheri noi. Câte ore să dăm? Că e ora 8. Ai un 8 ore de somn și gata. Ne facem și noi stamina. Uitați-vă că se reface stamina și a făcut și la cap totul. A, așa. Și hai să punem și lui să dea un save aici frumos. Așa, și ci că este 4:41 dimineața. Apa am băut. Doi pescăruși ar prinde bine acum. Mai am 4 banane și nici o nucă de cocos, deci e grav. Cu chestia asta e, nu prea e de joacă. Neapărat trebuie să dobor vreo 2 pescăruși să-i mănânc. Dar sunt ca îndepărtați aia 2. Hai să ne riscăm, am dat save. Ne riscăm și ducem buștenii acolo. Cred că deja aveam 2 cărați pe aia, da. Mai car 2. Partea bună e că, uite, pot să sar cu buștenii, nici nu-mi consum aproape stamina. Wow, e total verde. Mamă, și cât sare cu buștenii spinare băiatul ăsta. Deci zici că s-a născut cu... Ia, stai să văd pe ăsta unde-l pun. Ah, nu că îmi blochează calea acolo. Așa, pe aici. E perfect, luăm vitamin. Iară să-mi luăm vitamin. N-am ce să-i mai dau să mănânce. Cred că e pe partea alaltă, nu știu. Nu mă prind. Cum ar trebui să facem... Încă verde stamina mea. Nu mă prind cum trigăruim aia, că părea că e cu roșu. Dar nu știu de ce. Și zice că-ți lua un vitamin. Dar ce să-ți mai dau, frate, să mănânci? Că ai mâncat tot. Nu mai ai ce să mănânci. Cum o piele de reptilian. Uite acum e cu verde. Aia. Oare? Ah, nu. Trebuie să văd dacă găsesc unghiul. Gata, sar și îl pui. Aia. Asta e. Am găsit unghiul după multe chinuri. Mamă, dar e mișto când e stamina verde, că uite ce știu. Cred că trebuie mai sus. Poate trebuie cu unul. Sau, oare doar unul... Oh, nu! Mamă, ce căzătură am făcut și n-am luat damage. E bine că încă nu e realistă asta făcută. Dacă îl fac mai realist, cred că o să ne rupem gât. Ok. Hai, acum să vedem. Să vedem ce am făcut. Wow. Dar nu pot să sar încă, mă. E cam departe. Acum... Cred că o variantă ar fi să facem niște scări întoarse în direcția aia.
Nu cred că pot să sară încă de aici. Așa? Nu. Așa. Ia. Dacă moare, o să reușesc eu să mă cățăr pe ele. Nu știu ce facem, dar pare dificil treaba. Cred că le anulez și le pun tot invers și mai facem o platformă normală din partea asta și una încolo. Pare cam riscant. I-am dat cancel. I-am dat cancel. Și o să plâng o vreme asta până o să pot să-l las să construiască. Deci avem aici buștenii. E cu roșu acum. Am anulat-o. Cred că n-are sens să încercăm să ne riscăm. Mai bine facem tot pe stilul nostru. Normal. Platforma aici deasupra frumos. Așa și încă una deasupra. Cam așa ceva. Și în felul ăsta cred că avem nevoie de 4 bușteni și suntem gata. Hai să văd de unde trebuie să sar și ca să pot să construiesc la asta. Cu roșu. Deci nu vrea de aici. Se iau doar unul în brațe. Hai că ăla se duse. Băi, frate, pe bune. Ia. Dacă mergi să mai iau 2 până una alta. Mamă, nu reușesc să dau bor nimica. Uite niște frânghi, asta o fi tot de-a mea. Am nevoie de hrană, o să am nevoie de hrană, că sunt la 50%. Și ăsta plânge că n-are diversificare în vitaminizare. Hai mă, hai, hai facem încă o încercare. Tragi de tine un pic. Dacă mori din lipsa de vitamine. Deja e pe la 50% stamina și vedeți că a început să schimbe culoarea, nu mai este verzuie. Ceea ce înseamnă că băiatul nostru nu mai e la fel de productiv. Ceea ce făcea până acum. Ok. Hai să fac culoarea la chestia asta. Pare că e roșie. Ceea ce înseamnă că nu... Nu e roșie, e verde chiar. Dar trebuie să găsim unghiul prin care pot să-l construiesc. Nu-l găsește momentan. Ia, de aici. Deci, nici eu nu mă prind care e un unghiul ideal. Ca să pot plasa și eu aia. Hai mă frate, lasă-mă și pe mine. Uite, i-a mai dat o banană. Mai dau un pic de pace. Poate vede cel mai bine lucrurile.
Opa, stai că pierde bușteanul pe aici. E cu roșu clădirea acum, nu știu de ce. Hai să mai coborăm un pic de pe ea. Dar nu înțeleg ce nu-i convine. Nici nu găsesc o unghiul de construcții de la aici. Ne puserăm pe burtă, pe spate, pe coate. Înainte de roșu, mult normal, trebuie să-l facă și el verde acum. Ia că uite, a reușit să mă ocup... Ah, acum s-a făcut verde. Opa! De aici mă lasă să fac chestii. Dar cumva privesc în jos, înspre ea. Nu știu de unde altundeva, dintre alt unghi. Ia. Ok. Mă duc un nivel mai sus aici. Și încerc să construiesc de pe peretele alăturat, că aparent așa mă lasă să construiesc. Ia. Wow. Ok, hai că mai avem doar 2 bușteni de pus. Ia. Urcă mai sus un pic. Care a unghiul în care trebuie să sar pe aici pe undeva? Așa. Ia. Acum mă lasă sau spre sus aici? Dacă spre sus să scubăr un pic aici. Așa. Așa, și mai trebuie un buștean de pus. Deci asta cu unghiurile de construcție este de-a dreptul incredibil. Oh my god, hai că am făcut platforma. Mă duc să dau save înainte, că poate mor. Mamă, ce e asta? Oh my god, really? Da, deci cred că se vede de pe mare. Dacă veniți, ia să căutăm un unghi interesant de a poza asta. Da. Este superbă opera noastră de artă. Bun, hai să... Să dăm un save, că posibil să și murim dacă începem să sărim de acolo. Dacă nu nimerim. E și un pic obosit, îi se duce stamina ceva mai repede decât m-aș fi așteptat. Așa, am făcut override la salvarea. Am suprascris-o de 2 ori. Deci aici un mic bug, că am șters o salvare mai veche. Pescăruși, chestii. Hai să dau jos un de ăsta, mă. Poate mai fac și o rost de o nucă de cocos și nu mai plânge că n-are vitamine. Și un pescăruș acolo jos. Bă, i-am dat acum, dar ce să zic. Oricum avem 20 de bușteni la activ acolo, în construcția aia. Dacă cumva mi-ar mai trebui câțiva, mi iau pe ăștia cu mine.
sărim pe clădirea alăturată și facem de acolo. Mai punem încă un o platformă, ceva. Mamă, ce repede îi se duce stamina, deci e pe cale de leșineală, ca să zic așa. Dar cu toate acestea, mă uit cu surprindere că, uite, a reușit să pună și pușteanul ăsta. Rămân aici. Așa. Asta e un pic prost plasat acum. Așa e mai bine. Mamă! Momentul adevărului, mai poate să sară? Că pare... What? Am reușit să ne cățărăm aici? Nu vine să cred. Ce e aici? Nimic? Am văzut că e o scară. Așa. Ups. Ce e aici? E un tun. Ok. Și mai sus. Alt tun. Ok. Și? Oh my god. Suntem în vârful insulei. Priveliștea este superbă. Îi dau și lui ăsta să mănânce toate bananele care mai avem. Și a dispărut în sfârșit, nu mai plânge că moare de foame. Din păcate nu e nimic altceva aici, dar am reușit să ne cățărăm. Wow. Mi se pare mie sau se cam platina el? Personajul. Ce mare albastru acolo, se vede un albastru incredibil. Zici că este Marea Caraibilor, iar asta este insula pe care ne afrogeam noi. Bun, deci cred că asta e maximul, dragilor, pe care putem vedea modul ăsta de la jocul Project Castaway. Dacă vrem să ne setăm un obiectiv, ăsta era obiectivul. Am ajuns în vârful unei insule complet părăsite, la mare depărtare, nu se vede absolut nimic, după cum vedeți. Deci așteptăm să apară mai mult conținut, cam ăsta este maximul ce-l putem obține de la acest joc în momentul de față. Pentru cine era curios, ăsta este finalul. Finalul serii momentan de Early Access. Deci hai să vedem când apare noul conținut, sper să apară insule, munți de explorat, nu știu, și alte lucruri. Chiar și fără zombies și fără alte creaturi care trebuie să ne bătem, tot ne-am găsit o provocare, tot ne-am găsit un obiectiv. Da. Și aștept comentarii, sugestii, lucruri dacă aveți să-mi scrieți. În ultimul rând să nu uitați să dați și un like acolo dacă v-a plăcut această serie, miniserie, acest episod de asemenea. Și nu uitați să vă abonați la canalul meu, să porniți toate notificările dacă nu vreți să ratați vreun episod dintr-o astfel de serie care ar urma cu Project Castaway. Iar plânge ăsta că nu mai are vitamine, băi, de-l încolo, că i-am dat tot ce am avut mai bun. L-am hrănit, i-am dat de toate. Îi mai dau niște leucoplastii până la gură și gata, că nu mai am ce să-i mai dau să mănânce. Niște aloe vera poți să mai mănânci și niște lemongrass. Bun, dragilor, mulțumesc mult pentru audiență. Cum ziceam... Sper să ne revedem curând cu un nou episod. Între timp, numai bine, vă doresc și pe curând cu un nou episod. Mersi mult și bye bye!